Bună ziua, numele meu este Emil, iar astăzi vă voi prezenta lanterna profesională, modelul Polis cu LED CRE de 5W putere și focusare mecanică aluminiu. Modelul prezentat îl găsim disponibil pe site-ul www.led24.ro. De altfel, tot pe site-ul nostru găsiți alte câteva modele de lanterne profesionale. Începem prin prezentarea conținutului cutiei. Și aici regăsim încărcătorul pentru priză, încărcătorul pentru mașină, acumulatorul de 4200 de mAh și nu în ultimul rând lanterna însoțită de un șnur și de un adaptor pentru 3 baterii R3. Fiind foarte puternică, această lanternă se poate folosi atât în uzul casnic cât și în uzul profesional, ea având o rază de acțiune de până la 300 de metri. Fiind rezistentă la ploaie, temperaturi extreme și șocuri, ea dispune și de un acumulator suficient de mare pentru a ține lanterna în funcțiune aproximativ 10 ore. Focusul manual este un alt avantaj pe care lanterna îl are pe lângă cele 3 trepte de iluminare, puternic, economic și intermitent. Corpul lanternei este făcut dintr-un aliaj de duraluminiu, fiind astfel ușoară, 140 de grame și rezistentă la șocurile mecanice. Lanterna se poate desface pentru a fi curățată. Începem prin a desface capacul ce ține acumulatorul, urmat apoi de capul cu reglaj al lanternei. În momentele ce urmează o să vă prezentăm un scurt filmuleț cu lanterna modelul Polis. Calitatea acestui produs este foarte bună. Produsul prezintă garanție 1 an, însă din statistica vânzărilor, produsele care prezintă probleme în garanție sunt de sub 1%. Vă recomandăm să vizitați website-ul nostru www.led24.ro pentru a vedea toate produsele comercializate. Echipa LED24 vă mulțumește și vă așteaptă și cu alte videoclipuri pe canalul nostru de YouTube.